Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Să vedem așadar ce se întâmplă pentru tine pe dragoste, dar să vedem în primul rând situația în care tu te afli și apoi vedem exact ce urmează. În momentul de față, că s-au întors câteva cărți, e o ceartă aici, o nedreptate, da? Sunt niște lucruri care se petrec și care mie nu prea îmi plac. Ia să vedem exact despre ce e vorba. Pe dragoste. Bun, în momentul de față văd aici ori plictiseală în această relație, ori văd faptul că sunteți uniți printr-o situație financiară. Fie lucrați împreună, pentru unii dragostea poate să apară la muncă. De asemenea, văd aici faptul că lucrurile se mișcă destul de greu. Unii aveți legătură cu un partener care ia foarte greu decizii, este o persoană care nu prea comunică sau este o persoană care tot evită să-ți dea un răspuns. Pentru unii văd aici o prietenie foarte intensă și o apropiere foarte mare, da, între voi. Hai să vedem ce urmează. Wow, să știi că aici urmează o ceartă pentru tine, chiar foarte, foarte rapid, sau urmează o discuție în contradictoriu. Văd aici o surpriză pe care o vei avea din partea acestei persoane. Poate să reprezinte chiar un mesaj pe care îl primești sau un apel telefonic, dar vei rămâne foarte surprins. Bun. În momentul de față, văd că persoana asta are de luat o decizie și nu prea știe ce să facă sau urmează aici să iei o decizie din punct de vedere personal, din punct de vedere amoros. Uite, o surpriză pe care o ai în legătură cu așteptare mare. Fie văd aici o lipsă de comunicare și de aici apare discuția, de aici apare toată această poveste și văd aici faptul că această discuție foarte rapidă, această ceartă poate avea legătură cu o sumă de bani sau poate avea legătură cu independența fiecăruia dintre voi. Hai să vedem despre ce este vorba mai exact cu acest cavaler de spade. Care e motivul? Da. Împărăteasa. Motivul poate să fie reprezentat de o femeie sau motivul poate să fie reprezentat de o casă, de o mașină sau este vorba despre o persoană matură, este o persoană care știe bine ce vrea. De asemenea, văd aici o lipsă de confort, da, pentru unii dintre voi. Poate să fie o discuție rapidă pentru unii, dar pentru alții văd o veste pe care o primiți printr-o femeie și vestea asta vă cam dă de gândit, da? Vă cam dă de gândit. Pentru că, uite, eu văd aici, mai ales dacă ești femeie, că ai o persoană foarte apropiată de inima ta alături, care, uite, parcă se împarte între două case, între două situații. Cineva care, nu știu, persoana asta e ca și cum în viitorul apropiat o să-ți dea niște sfaturi, dar mai multe încurcă. Să vedem ce e cu femeia asta. E o persoană pe care tu n-ai mai văzut-o de mult timp, da? Na, pentru unii poate să fie o persoană de la muncă sau poate să fie, știu eu, o activitate comună pe care voi o aveți. Parcă apare plictiseală aici. Și din acest motiv e această ceartă, această discuție. Un proiect ceva, uite. Mai văd aici că foarte rapid urmează să faci un drum, fie la o petrecere, fie să faci un drum pentru inima ta, să faci o schimbare, da? Și de aici apare toată povestea. Este ca și cum mai obosit și vrei să-ți vezi de confortul tău, vrei să-ți vezi de plăcerea ta, de iubirea ta, de liniștea ta, adică nu prea mai ai tu chef să stai să aștepți aici. Hai să vedem pe bani cum merg treburile. Situația. Păi, uite, aici văd că aștepți răspunsuri din două locuri, fie două locuri de muncă, fie două instituții, însă văd aici că din punct de vedere financiar tu ai două surse de venit în momentul de față, pentru unii dintre voi.
Pentru alții văd că aveți de luat o decizie foarte importantă legată de bani și e ca și cum stați și cântăriți aici ofertele, stați și cântăriți situațiile în care vă aflați. Aveți persoane în jurul vostru și care cumva stau bine din punct de vedere financiar, dar aveți și persoane care au probleme aici. Da? Hai să vedem ce urmează pe bani, ce se întâmplă. Uite, văd aici o veste foarte bună pe care urmează să o primești. Văd faptul că urmează să ai o discuție cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Dar eu văd aici o veste bună pe care tu o primești și văd faptul că nu prea ai experiență într-o situație. Uite, un contract pe care poți să-l semnezi. Sau o femeie care te ajută într-o situație. Da, cartea asta înseamnă bucurie din punct de vedere material. Și uite, este o bucurie care are legătură și cu un bărbat sau cu o instituție, cu un șef, cu o persoană cu autoritate. Împăratul vorbește și despre o legătură cu Zodia Berbec. Da? Și văd că, uite, lași în spate un compromis sau lași în spate ceva ce nu te ajută. Să vedem în casă, în familie, în viața ta privată, care este situația în momentul de față și ce urmează. Bun, în momentul de față văd că banii sunt foarte importanți din punct de vedere personal pentru tine. Probabil ești o persoană care stă singură, e independentă, poate ai casa ta sau poate pur și simplu te simți foarte sigur pe tine. Da? Văd aici o bucurie, da? O bucurie foarte mare pentru tine și văd faptul că tu lupți foarte mult pentru a-ți găsi așa acea liniște sufletească. Să vedem ce urmează. Urmează aici o întâlnire cu niște prieteni pe care urmează să o ai sau urmează să îți vină niște rude în vizită sau să mergi tu undeva. Văd aici că vei studia ceva de acasă sau vei învăța ceva. Și mai era o carte, Lumea. Păi aici, uite, dacă aștepți un răspuns, acesta este pozitiv. O persoană din străinătate se poate întoarce sau poate dori să îți facă o vizită. Poți să intri în contact cu o rudă care este la distanță de tine, dar lumea oricum vorbește de succes, vorbește de bucurie. Regina de bâte, regina de monede, asul de spade. Păi dacă ești femeie aici, să știi că tu iei niște decizii foarte importante. De asemenea, văd două persoane care te pot ajuta foarte, foarte mult. Da? Ai pe cineva care are o experiență de viață, care știe să-ți ridice moralul, care știe să te susțină și văd aici, uite, o decizie de a schimba viața radical. Să vedem care este surpriza ta pentru următoarele 24 de ore din momentul în care vezi citirea. Surpriza este 8 de cupe. Aici, uite, tu renunți la ceva. Fie abandonezi niște activități pe care ți le-ai propus, fie 8 de cupe poate să însemne și faptul că te hotărăști să lași în urmă o perioadă în care ai suferit, o perioadă în care nu te-ai simțit bine. Poate să fie și o persoană din viața ta care renunță la ceva anume. Da? Uite, un inamic, e ceva legat de un bărbat sau ceva legat de persoană din jurul tău. Hai să vedem ce anume se lasă în urmă. Ce anume se lasă în urmă? Păi, uite, temperanța, o legătură cu un săgetător. Tu lași în urmă aici un compromis, tu lași în urmă o situație care oricum nu funcționa. Pe de o parte funcționa, pe de altă parte nu funcționa toată situația asta. Și uite, văd că te îndrepți spre un nou început și e ceva legat de zona materială, e ceva legat de faptul că vrei să mergi singur pe acest drum. Nu-ți mai pasă de nimeni și de nimic. Hai să vedem încotro te îndrepți. Te îndrepți să lupți, da? Te îndrepți să dai față în față cu o persoană. Uite, regina de bâte și 5 de bâte, ambele cărți pot însemna chiar și o rivală, da? Sau, nu știu, este o situație în care este concurență, dar dacă ești femeie, văd aici că vei merge pe cont propriu într-o situație și vei avea de luptat, da? Vei avea de luptat. 10 de spade. Ia să vedem noi ce cu lupta asta. Da, va fi o perioadă dificilă pentru tine, însă uite, tu ai o foarte mare speranță aici că vei reuși. Ai foarte mare speranță că
vei ajunge acolo unde îți dorești. Unii dintre voi văd că pur și simplu merge spre a vă elibera din acest blocaj în care toți sunteți. Da? Uite, lași în urmă fie un rege de bâte, fie o afacere, fie ceva ce nu te mai împlinește. Mai vreau o carte. Da. Surpriza, uite, pentru unii poate să fie mai puțin plăcută, da? Pentru că această renunțare vine la pachet și cu o perioadă de izolare și o perioadă în care alegi să stai singur sau singură. Văd aici o conexiune cu zodia Balanță, Fecioară, Rac, Scorpion, Pești. Vezi că intuiția te va ajuta foarte mult în următoarea perioadă și vezi că tu ai toate elementele necesare pentru a face ceea ce tu îți dorești. Și uite, în final văd aici foarte mare bucurie pentru tine și faptul că vei rezolva mult mai rapid decât îți imaginezi această situație. Și uite, în viitorul puțin mai îndepărtat, eu văd, uite, chiar că atunci când vei simți că nu mai poți, uite, vine un cavaler de cupe și te ajută. Deci ai un ajutor, e cineva care vrea ceva serios cu tine. Da? Bun, hai să vedem puțin și un sfat, da, din partea îngerilor pentru tine. Uite, sfatul este, uite, celebrare. Deci tu aici ai parte de o bucurie, de o petrecere. Fie că e vorba despre persoane mai tinere, fie că este vorba despre un nou început pe care tu ți-l dorești. Să vedem puțin și un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel, care este sfatul pentru tine în toată această situație. Uite, sfatul este să ceri ceea ce vrei. Comunicarea clară cu tine, cu Dumnezeu și cu alții te ajută să eviți neînțelegerile și să grăbești procesul de răspuns la întrebările tale sau la rugăciunile tale. Deci ți se cere să discuți foarte clar, să spui foarte clar acestei persoane, să spui foarte clar la muncă sau în general ceea ce tu îți dorești. Să vedem și îngerii romantici ce îți spun din punct de vedere personal. S-a întors o carte. Ți se spune să ierți și să înveți. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât vei fi mai bine în prezent. Și de asemenea, ți se spune să faci un efort, să înțelegi că există o puternică atracție aici, doar că povestea asta are nevoie de multă încredere. Dacă ești singur sau singură, simt aici să-ți spun că este bine să înveți anumite lecții din trecut. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine la o altă citire. Dacă vrei să mai vizionezi, eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.